Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Sigur că da, Rusia, așa cum ne-au obișnuit până acum, joacă rolul celui oropsit, celui asuprit, a victimei, a cărei granițe au fost puse în discuție cu extinderile NATO. Ei se dau răniți în mai multe rânduri, iată, sunt atacați de către ucraineni, fără să spună că ei au pornit acest război împotriva Ucrainei acus mai bine de 11 ani, din 2014, da? Când au atacat Crimea și Donbassul. Dar, de asemenea, încearcă să ne amețească autoritățile ruse. Unul declară amenință nuclear America, altul spune că ăla care a amenințat, de fapt, nu contează punctul lui de vedere pentru că nu este poziția oficială a Rusiei. Păi, hai să înțelegem bine, prietenul de catarama lui Putin, Dmitri Medvedev, nu are niciun cuvânt de spus în Rusia, spune de capul lui așa orice vrea el și amenință Statele Unite ale Americii cu armele nucleare, iar între timp Putin nu era de acord cu așa ceva, păi n-ar fi fost de mult executat, n-ar fi învățat de mult să zboare acest Medvedev, oare? De câte ori a amenințat Medvedev până acum Europa, Ucraina nu mai vorbesc, cu arme nucleare, Europa, lumea liberă, Statele Unite ale Americii, de câte ori? Păi cel puțin o duzină, da? În acești 3 ani, cel puțin de 10-15 ori, Dmitri Medvedev a amenințat, da? De fiecare dată lumea liberă cu arme nucleare, de fiecare dată când Rusia era în dezavantaj. Ce înseamnă asta, de fapt? Dacă nu este, de fapt, portavocea lui Putin, Putin neputând ca șef de stat să spună să amenințe lumea liberă cu arme nucleare, îl pune pe Medvedev, pe alcoolicul de serviciu de la Kremlin, să latre ca o... Am auzit că nu-i place la cineva catalogarea mea de... hai să nu mai zicem cu scheunatul și cu alte chestii, pentru că o să-mi sară în cap iubitorii de animale, neînțelegând sau nefăcându-se că înțeleg de fapt despre ce este vorba în propoziție, pentru că eu nu jignesc animalele, ci doar dau un exemplu că Rusia se dă jignită, precum o javră la pământ, da? După ce javra te-a atacat în prealabil. Deci este doar, nu este un atac la adresa iubitorilor de animale, și eu am 2 câini și o pisică, așa că mai scutiți-mă cu chestiile astea, cu biata javră, că am mai auzit-o. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Peskov susține că Rusia este atentă la declarațiile despre armele nucleare, în timp ce Medvedev are propria lui opinie, așa, ieșită din neant. Medvedev iese din când în când să ne spună că, de fapt, Rusia are mâna moartă și poate să arunce mâna moartă asupra Americii și a Europei. Și Putin, da, el nu zice nimic, nici da, nici ba, dar nici nu îi dă vreun ceai din ăsta cu microchipuri sau nici nu învață să zboare precum i-a învățat pe alții. Deci ăsta vorbește așa de capul lui. Hai, sictir. Incendiu la o gară rusească și opriri de trenuri. Rusia vorbește despre un atac masiv ucrainean cu drone. Același lucru ne este prezentat de către un oficial local rus, care susține că o dronă ucraineană a atacat o gară rusească din regiunea Volgograd. Dar cea mai bună știre, de departe cea mai bună și cea mai importantă știre de astăzi, serviciul ucrainean SBU spune că dronele serviciilor speciale au lovit 5 avioane de vânătoare rusești pe aerodromul Saki din Crimea. Sunt foarte curios, avem și niște imagini, avem și imagini din satelit. Sunt foarte curios materialul de astăzi, dacă pe parcurs mai apar și alte imagini incendiare. Oricum, vestea este foarte bună și așteptăm cu interes să vedem rezultatele vizuale, nu doar acest comunicat, dar avem încredere că de fiecare dată când SBU ne-a informat cu privire la aceste atacuri reușite ucrainene, nu au mințit și n-au denaturat adevărul. Dmitri Peskov
susține că Rusia este atentă la declarațiile despre armele nucleare, în timp ce Medvedev are propria lui opinie. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului a declarat că Rusia este foarte atentă la orice declarații legate de probleme nucleare. Peskov a făcut aceste declarații după decizia președintelui american, Donald Trump, de a muta 2 submarine nucleare mai aproape de Rusia din cauza declarațiilor șefului Consiliului de Securitate rus, Dmitry Medvedev. Submarinele americane sunt deja în serviciu de luptă, acesta este un proces continuu. Acesta este primul lucru. În general, desigur, nu aș dori să mă implic într-o astfel de controversă și nu aș dori să comentez pe această temă. Suntem foarte atenți la orice declarații legate de problema nucleară. Știți că Rusia adoptă o poziție responsabilă, poziția președintelui Putin este bine cunoscută. Sigur, nu zice Putin, ce-l pune pe acest lacheu de serviciu, acest alcoolic de serviciu, pe Medvedev, să ne amenințe nuclear. Parcă Medvedev n-ar fi fost președintele Rusiei și premierul la un moment dat. Deci așa, neștiind, noi suntem proști, nu știm că la un moment dat Putin cu Medvedev au tot făcut rocada președintelui cu primul ministru de-a lungul istoriei. Hai pe bune! Totodată, purtător de cuvânt al Kremlinului, comentând declarațiile șefului Consiliului de Securitate al Rusiei, deci ăsta e și șeful Consiliului de Securitate a Rusiei, Medvedev, a declarat că în fiecare țară, membrii conducerii țării au puncte de vedere diferite asupra evenimentelor care au loc. Sigur că da, toți sunt împotriva lui Putin, toți s-au opus invaziei, toți se opun crimelor de război, nu sunt toți pe aceeași lungime de undă în Rusia, nu. Medvedev face notă discordantă, da? Deci el nu este, el poate să zică ce vrea și nu pățește nimic. Există oameni care sunt foarte intransigenți în SUA și în țările europene, deci așa este întotdeauna. Peskov a declarat că principalul lucru este poziția conducătorului Putin. Asta este cel mai important. În țara noastră, politica externă este formulată de șeful statului, președintele Putin. Trebuie menționat că Peskov a fost întrebat dacă Kremlinul îl va sfătui pe Medvedev să-și modereze declarațiile privind politica externă. Însuși Medvedev a declarat pe 31 iulie pe rețelele de socializare că dacă unele cuvinte ale fostului președinte rus, adică Medvedev, provoacă o reacție atât de nervoasă în rândul întregului formidabil președinte american, adică în jurul camarilei lui Donald Trump, la asta se referă, înseamnă că Rusia are dreptate în toate și va continua să meargă pe propriul drum. Vă dorim să mergeți pe propriul drum spre pierzanie. Să ajungeți cu imperiul făcut bucăți praf. Asta veți ajunge până la urmă. După decizia lui Trump privind submarinele nucleare, Medvedev nu a mai publicat nimic. Batista pe țambal. Incendiul la gară și opriri de trenuri. Rusia vorbește despre un atac masiv cu drone. În Rusia, în regiunea Volgograd și mai precis în gara orașului Frolovo, potrivit guvernatorului regiunii Volgograd și mass media, arde această gară pentru că a fost atacată cu drone ucrainene asupra instalațiilor de transport și energie. Potrivit acestuia, traficul feroviar este limitat în districtul Frolovski. Și să vedem și niște imagini de acolo, pentru că ne interesează. Дежурка, железнодорожную дежурку, где магазин хороший, напротив ЦТТ, въебало. Se vede la distanță că arde ceva. Aici se vede și mai bine. Dar mi se pare că aici este o filmare, chiar dacă blurată. Se vede mai bine cum ard vagoanele, vehiculele, vagoanele, gara rusească. Da? Mai este, am și jurat. Cam asta-i.
Căile ferate ruse au raportat de asemenea o oprire a trenurilor în orașul Frolovo. Ulterior, Ministerul Rus al Apărării a raportat că în timpul nopții sistemele de apărare aeriană ar fi distrus 61 de drone ucrainene. Și aici aveți lista cu unde au fost doborâte, în ce regiuni au fost doborâte aceste drone. Da, vedem că această știre este preluată și de către jurnaliștii de la Kyiv Independent. Aici se văd mai bine vagoanele și incendiile la această gară din Frolovo. Un atac masiv cu drone ucrainene a vizat gara Arceda din orașul Frolovo, regiunea Volgograd, Rusia, noaptea de 3 spre 4 august, provocând, bineînțeles, perturbări ale transportului feroviar și închizând temporar un aeroport regional. Deci această gară este la aproximativ 900 de kilometri sud-est de Moscova și la aproape 120 de kilometri de granița cu Ucraina, lângă regiunea Lugansk. Bun, dar cel mai important aspect al acestei lovituri cu drone ucrainene este acesta. SBU spune că dronele serviciilor speciale ucrainene au lovit 5 avioane de vânătoare rusești pe aerodromul Saki din Crimea ocupată. Hai să vedem. Serviciul de securitate al Ucrainei a raportat că dronele Serviciului Central de Securitate A al SBU au vizat aerodromul militar Saki din Crimea, aflată temporar sub ocupație, și au lovit aeronave inamice și un depozit de arme. Deci și un depozit de arme. Ca urmare a atacului asupra teritoriului aerodromului, un depozit de arme a fost lovit, avionul Su-30SM a fost complet distrus, un altul a fost avariat, 3 avioane Su-24 au fost de asemenea lovite. Rușii au suferit pierderi semnificative, la urma urmei, un singur avion Su-30SM poate costa în medie între 35 și 50 de milioane de dolari. În urma operațiunii speciale a Serviciului Central de Securitate A al SBU, un depozit de arme aeriene de pe teritoriul aerodromului a fost de asemenea avariat, a adăugat Serviciul Special. Aici este comunicatul Serviciului SBU pentru cei care nu cred acest lucru și dacă vor apărea imagini și vor apărea, sunt sigur, imagini suplimentare la acest comunicat, o să vi le prezentăm. Și acum trecem la ziua 1258 a războiului din Ucraina, cu pierderile rusești la data de 3 august, 1010 militari, un tank, vedeți că în ultimul timp niciun tank sau un tank, zile la rând, în ultima o săptămână, aproape 10 zile, tot așa nu știu dacă rușii au pierdut 10 tancuri în ultimele 10 zile. N-au pierdut cu siguranță. Și asta înseamnă că nu mai au tancuri. Asta e o veste foarte îmbucurătoare. Iată, nici prea multe blindate nu se mai pierd, că se pierdeau la un moment dat 40-50 pe zi. Acum se pierd câte 5, câte 3, câte 8 ultima oară, 28 de piese de artilerie și lista cu pierderile rusești o găsiți în această imagine. Și acum trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor și vedem că în partea de sud, adică în Herson, cât și în Zaporojie, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor, în schimb, în această zonă de sud a Donetskului, vedem că rușii au reușit să captureze această bucată de pământ, pe care eu o estimez undeva la 3 km pătrați la nord-vest de Zelene Pole. Da? Și vedem că dacă dăm un ochi în zona Pokrovskului, în această pungă, din păcate rușii au reușit noi avansuri, așa cum se pot observa la nord de Pokrovsk, în această zonă a aproximativ 2 km pătrați, poate chiar mai puțin, iar aici în jur de 4-5 km pătrați, deci un avans total de vreo 7 km pătrați cu cel din Zelene Pole,
deja ne îndreptăm către un avans rusesc undeva la 12 km pătrați în această zi. Vestea bună este că ceasoviarul, așa cum se poate vedea, a rămas în continuare în zona ceasoviar, rușii n-au mai pătruns în partea de nord-est, da? Așa cum se poate. Rușii n-au mai pătruns în partea de nord-vest, așa cum se poate vedea în această imagine. Deci frontul a rămas stabil în această zonă în ultimele 3 zile. Mergem mai departe către zona Kupianskului și vedem că rușii n-au avut avansuri în această zonă în ultimele 24 de ore, nici în Vovchansk, așa cum bine se poate observa. Și hai să vedem dacă în zona regiunii Sumă rușii au mai făcut vreun avans. Așa cum se poate observa, rușii n-au mai avansat. Au avansat, deci, marginal, la nord-vestul Pokrovskului, dar vedem că în celelalte zone rușii n-au reușit să facă lucruri esențiale. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 3 august în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Forțele ucrainene au atacat un depozit de petrol din regiunea Krasnodar pe 3 august. Informația o găsiți în materialul de ieri. Se pare că Rusia se pregătește să extindă utilizarea Ucrainei ocupate pentru a lansa atacuri cu drone de tip Shahed împotriva Ucrainei. Rusia pare să încerce să-și protejeze mai bine bazele aeriene după mai mulți ani de atacuri ucrainene împotriva aviației rusești. Iată că această știre, fiind transmisă acum câteva ore de către analiștii Institutului pentru Studiul Războiului, nu mai este valabilă în acest moment, pentru că avem știrea principală pe care v-am prezentat-o, potrivit căreia rușii au mai pierdut 5 avioane de vânătoare în ultima zi. Da? Deci, atât de dinamic este acest război și atât de atât de amplu încât dai o știre la ora 1, iar la ora 3 nu mai este valabilă acea știre pentru că s-a sucit cu totul la 180 de grade. Serviciile de informații rusești par să își reevalueze și eventual să își inoveze operațiunile de sabotaj în Europa. Este un articol al celor de la The Economist și Bloomberg, citând un raport viitor al Institutului Internațional pentru Studii Strategice, care au raportat recent că numărul de presupuse atacuri de sabotaj rusești și incidente de război hibrid în Europa a crescut brusc la 30 de atacuri în 2024. Și acest institut a numărat de asemenea 11 presupuse atacuri hibride susținute de Rusia în Europa între ianuarie și mai 2025. Deci, rușii se pregătesc să atace hibrid și nu doar, ci și să facă sabotaje în Europa, așa că ucrainenii, cu cât îi țin mai mult acolo și chiar îi macină încet și sigur, le macină încet și sigur armata. Știm că sunt niște pierderi rusești foarte mari, iar raportul tot a crescut în ultimul timp, pentru că rușii nu mai au tancuri de cheltuit tancuri, nu mai au tancuri disponibile și atunci aruncă pe iepuraș în luptă, iar unele surse spun că pierderile rusești sunt de 16-1, adică 16 ruși pentru un ucrainean. Eu nu mă duc chiar atât de departe în extrema aia, dar știu că pierderile rusești în acest moment sunt undeva de 4-5 ori sigur mai mari decât cele ucrainene. Deci sunt niște pierderi nesustenabile. Ei vor mult, s-au extins și pe fronturi, au încercat să și cibernetic să atace, și hibrid, și România ați văzut, se extind mult și la un moment dat nu o să mai poată duce acest război și o să falimenteze economic, pentru că orice război de asemenea amploare se duce cu foarte, foarte mulți bani, bani pe care Rusia din ce în ce mai mult nu o să aibă, mai ales dacă și Donald Trump în data de 8 se ține de promisiune și impune tarife țărilor terțe, nu doar Rusiei,
țărilor terțe care cumpără petrol ieftin, pătat cu sângele civililor ucraineni și cu sângele armatei ucrainene, atunci Rusia se va scufunda, oameni buni, se va scufunda economic acolo unde este locul. Președintele Ucrainei, Zelenski, l-a numit pe generalul locotenent Anatoli Krivoinoiko în funcția de comandant al forțelor aeriene ucrainene pe data de 3 august. Acesta a ocupat funcția de șef interimar al forțelor aeriene ucrainene din august 2024 până la numirea sa în prezent ca comandant. Și vedem aici hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 3 august cu direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Pokrovsk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie, Kamianske și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!